Salutare, eu sunt Mike și azi o să ne jucăm de Forest împreună cu... Aircom, salut! Bine v-am găsit! Așa, am trecut de partea aia când aterizam și am luat cam tot ce era pe aici. În afară de jetuța, pe aia nu putem lua. Din păcate, după cum vedeți, ne-am spawnat Lângă canibali. triburi. Da. Da, spawn point-ul este total diferit de câte ori intrați, dacă dați în game. Noi căutăm niște erou acum, dacă toți putem. Așa. Din câte știu pe aici se găsea rău. Da, uite acolo un clot, parcă am văzut înăuntru la asta. Uite un rău. Și parcă mai avem nevoie de încă... Ce cu melodia asta așa de nesinistă? Uite, era așa. Da, acum începe, cred că vine un canibal, din câte știu melodia asta. Este un canibal pe lângă tine. Nu sau câțiva oameni spânzurați, total inofensivi. Dar eu să și clotul, nu, poate te ajută la ceva. Da, cât o vorbă. E după aici o grămadă N-am de timp balize. să sparg clotul. O să sparg domenii balizele. Am luat un freeze. De obicei nu trebuie să fac așa. Așa n-am timp să iau balizele. Să iau și-o clotul. Hai, stop să nu iau și-o baliză. Da? Îmi dau uite un rog. Da, aici e ciudat pentru că oamenii sunt spânzurați de picioare. După cum vedeți, nu sunt spânzurați de cap, cum e normal. Dar... Aia, chiar nu e normal să fii spânzurat. Da, Auzi? da, da. Uite pe domnul Goe. Așa aici. Ho. Am Da, mâncat vedem plouă. Uite mișcă. Ce zic avea? Uite, bun, bine. Asta, uite, toate mișcă. Așa. Este tot. Cam aproape de tot. Ar trebui să fie din casă, nu? Da. Bine, un fel din acela mic. Așa, uite. Aia nu stau mult timp, că toate supărele. Da, Da, un pic stricin de somn să fac. da, mai bine. Tot felul de bazice. Camuflaj, de bun. Să nu ne prinde cu Hai să mă întâlnesc. Așa. Vedem ce găsim pe aici. Bă, îmi dau să mă fie. Da, cred că tot de lac. Doamne, lacă baltă. Uite, mixir. Dar de obicei, pe unde sunt uițuri, ar trebui să fie pești. De pești care nu te ia în pești. Da, și-o rămâne. Da, nu știu dacă te vezi de la Asta și aici cred că e limite. Nu e chiar așa de mare. Cum am văzut vizionul, dar vedeți că e chiar aproape real. Că dacă vă băgați totul sub apă, se vede așa, nu se vede clar. Că și eu când am băgat odată ochii sub apă la piscină, tot așa vedeam. Bine, poate dacă ai ochelari, nu se vede. Da. Uite, mă, domnul, de ea. Ce așteaptă să fie multă. Nu am eu de și-o primită. Stai și ce e pe aici. Dacă tot avem permisiune, Da, încercăm. Da. Asta de bine. Mai tot bă, aici nu sunt bază de canibal, nu e nimic. Asta e chiar o zonă bună. Da, că e și o bază. E cu copaci. Mai degrabă cam super de aici. Asta nu știu o problemă. Bine că sunt mulți copaci ca să poți să-ți faci bază mare. Da,
te cam părăsit. Nu ai vrea să fie canibal cu ea? Parcă totuși. Mi-ar lipsi băieții. Ce asta, mă? Un fel de laști, nu? Da, și mă gândeam la fel. După cum arată. Oh, ce... Moare copacul ăsta. Mă întreb oare dacă ai putea să-l E fake. tai. Deci... Toți sunt fake. Toți că stau în apă. Da. Orice Dar tare. totuși ar vrea să simuleze un laște, după câte se vede. Da, e destul de tare. Hai să ia acolo. Nu mă văd de dândul mai la ce era la loc. Dar parcă te cam în curvă ăștia. Asta e ideea să... Da, eu cred că și ăsta după cum arată e fake. Că de obicei ar prea arată așa. Un băț. Un băț. Băț. Să nu mă urc ăsta. Derapează băiatul. Așa. Să vedem ce putem. Gata, până aici. Asta e limita. Oh, ce tare era încolo. Da, acum hai să ne întoarcem înapoi, că nici nu știu când ne întoarcem. Ai, măi. Da, nici nu știu. Pe de altfel, cum vedeți, e și copacii aia, că dacă nu era aproape de vizită, unde se termină harta, cred că nu erau fake. Ia uite. Ce răfat de copaci. Totuși aici, nu știu, să-i fac o bază. Nu, că aici, încă, aici ești protejat, că Da. ele nu sunt canibali. Dar totuși. Parcă tot acolo aș sta. Da, e mai mult adrenalină. când vezi. Ce rost are să fii protejat de canibal doar să construiești așa? Da. Oh, cu bita aceea. Câteodată am impresia că e grafica mai bună ca real, dar nu știu de ce. Ce mă chide și ca asta? Oh, s-a sunat. Nota fericită. Și... Toată gătim aici. Și parcă îmi lipsesc cheiurile dacă asta pe partea cealaltă, pe partea asta în care am plecat. Ok. Foarte. Ne-am curățat de tot în jur. Se pare că urlă un băiat fericit aici. Nu dau seama de unde e, Da. dar n-am stat prea mult fericit. Uitați de aici, dacă aș putea să merg pe muntele la dacă aș putea, ar fi chiar foarte tare. Cea mai genială zonă, aș vrea să o fac într-un an de aici. Așa. Ia uzi. Sunt aici Da. undeva. Da, l-am auzit și eu. Da. Să vedem cum ne snicărim. Pitrul ăsta ne va ajuta. Dacă nu să-i nou. Da, în canapă nu vin. Nu, ce graz, mă. Sau ce fi ăsta? Dar poate nu fi graz. Uite aici ce e apă cristalină. Și căutăm un loc de bază bun. Și bază nouă vom face în episodul ăsta sau facem în episodul următor. Da, acum mai explorăm așa. Cred că se închide asta, da? Ah, nu. Ah, cred, mi se pare. E? Nu. Nu. Face un chetici. Mă rog. Oh, ce fenomenal peisajul ăsta în forest. Uite aici ar fi un loc bun. Da, dar totuși e prea departe de copaci. Sunt doar ăștia în apropiere. Da. Și eu am de gând să stau să-mi fac un shelter și atât. Vreau ceva complex. Da, să faci și o bază în copac. Da, uite semnul ăla. Da, se pare că și-au lăsat tiki-wiki-urile pe aici. Da, uite și baza lor. Da. Cred că ne așteaptă cu brațele deschise. Toporul! Hai ne dăm o pietrișcă în cap ca semnal. Încă mai piatră? Nu, stop. Ah. Lua ce piatră de la mine. Da, ai pică la unul care chiar nu știu moare. Ar fi chiar fenomenal. Hai să înțeleg. Da, dar vedeți că acum nu, ziua nu stau în baze. Se duc și Rop. și explorează ca să zic Am așa. dat mă ropul, bă, mai Nu simțit. cred că mai ai loc. Cum să mai am în loc? Eu te văd cine sunt. Că tu, eu, bă.
șmeolia aia. Da, ce spunea cu tine? Îi busuci de mă. Nu, ce ne-ai făcut un flare? Iar am chinuit. Da, un pic, nu mă, ce Autocircuit, un buz. Și dacă știi ce ar putea să facem cu circuitele, că chiar nu înțeleg, adică chiar nu înțeleg de ce ți-ar da circuite în mijlocul naturii, ce puteți să faci cu ele, calculator. Da, parcă am văzut eu că poți să faci bombe, dar habar n-am cum. Da, e cam ciudat, adică faci bombe într-un circuit, ce, Parcă iarbă? trebuie și bănuți. Da, și dacă știți așa mult, adică bine... O, am putut aici să e facem. apă. Gata, a ajuns aici e apă. Uitați. Aici. Da, parcă am văzut și eu în motiv. Uite. Da. Da, e ciudat. Mai are câteva bug-uri așa vizuale și chestii. Nu știu ce. Un scaun de pe scară. Oh, da. Nu știu. Da, deci nu s-au prea inspirat să facă baza, ca să zic așa, chiar lângă baza lângă bază. Și chiar lângă baza lângă bază. Da. Hai, au, Adică aici. Bem, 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 bem. De pentru toate. da, cred că e cam greu să le găsești. Da, nu. Nu contează. Nu mă prea încântă pe mine suculețele. Aici e ok. Da, cum arată aia? Da, da, Păi cred că aici o să ne facem baza. da. Așa și nu știu. Păi e bine. E un loc drăguț, așa, avem copaci. Și nu știu, mă gândeam să fac ceva, un fel de depozit mare acolo pe plajă. Da. Ar merge, uite aici să fie baza noastră și pe plajă să fie un depozit. Da, și pe aici capcane. Ca să- Da. Oh, da, că tu vine vorba de capcane. Avem ceva nevoie. Că tu vine Au de clanul șucărime, bă! Clanul băieților fericiți. Cu toate că mai sunt și femei pe acolo, cred că după cum se vede. A, da. O femeiuță. Păi, cam atât în episodul de azi. O să ne construim baza în episodul următor, cum am spus. Și sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați un like, comment, subscribe. Cam atât. Pa, pa!